Salutare toată lumea, numele meu este Robert și bine v-am regăsit la un nou episod. De data aceasta suntem alături de Andrei și Grimbus. Salut! Salut! Și de data aceasta, după cum puteți vedea pe webcam, eu am keycapurile scoase. Deci eu să joc astăzi cu keycapurile scoase și deja mi-a făcut semne la degete. Nu vedeți voi pentru că nu prea se vede pe cameră, dar să știți că deja devine dureros și doar mă mișc. Robert, cred că ai vrut să spui handcam. Ce? Handcam-ul, gen. A, da. Handcam, da. Ce? Mă scuzați, sunt obișnuit cu webcam, că în viața mea n-am filmat cu handcam și na, am folosit Ce mai întâmplă? Webcam decât handcam. În fine, și nu uitați să apăsați pe butonul de like, subscribe și share ca să vadă cât mai mulți prieteni de-ai voștri. Și hai să trecem la videoclip, zic. Să începem să jucăm bine. Că scopul nostru e să facem win. Bine, Grimbuse. Și mi-a dat! O să fie destul de funny uneori, pentru că când mă bat, îmi vine să apăs pe space, dar nu pe switch. Gen, îmi vine să apăs aici, la stabilizator. În fine. Bă, dar unde e chestul ăla, mă? Nu știu. Așa, Nu mă uite, bag în aici. treaba acestor eu. Da, în toată casa, bă, da, e ciudat să mă mișc, pentru că tot, na, vă dați seama. Știu. Știu Oricum că am e mai ciudat. încercat acum câteva luni să filmez chestia asta. Grimbus e în forță azi. Așa se pare. Andrei. A, dai botalaina. Îl omor cu grenada dacă aveam cum. Nu vreau cu grenada. Pune și pistolul. E mai bun decât orice. Hai să vedem. Bă, da, e ciudat că nu pot să mă mișc cum trebuie. Îți dai seama dacă jucam la arena? Pierdeam de prima. Ma. Păi da, adevărat, din cauza că la arena joacă doar pro playerii. Nu zic că nu ești pro player, dar mă refeream că dacă nu ești în apele tale cu tastatura, te-ai dus la propriu și la figurat. Bă, nu știu de ce, dar mi s-a închis microfonul, în fine. Și am apăsat din greșeală pe B, că am vrut să apăs pe ăsta, pe G, ca să dau. Știu, ciudat, ia, oare pot să fac un double? Oare că pot să fac. Bă, atât de puține materiale Bă, am. nu? Așa puține materiale. Ba, auzi, dar tu poți să dai mental. Ce să fac? Mental. Nu știu ce e. Mental gen să te duci pe o clădire, gen să te uși cu mâinile. Ah, da, de ce? Ah, ok, că virgulă credeam că... ok. Mă, deci, pentru niște prieteni, cred că vor să joc așa toată viața. Pentru că se aude destul de tare. Puneți-vă și voi numele în comentarii, poate mai dăm la chestii, la prieteni noi sau la na. Deci, acum nu știu când o să fac live, dar vacanța asta de Paști o să fac un live, așa, de început. Că am înțeles, am apăsat pe Windows. Bă, ce? Am apăsat pe F. Grimbus e în forță. Băi, băieți, hai să ne ducem și noi pe bătaie, că deja are... Încercăm la sărăcie, da, știu, la sărăcie. Nu-i nimica, nu Bă, dar vine, deci eu apăs pe space, dar efectiv, ăsta, apăs pe B și dansez ăsta. Ceva? Copyright. Am băgat în dans copyright. Asta e ce să facem. Se mai întâmplă. Cum ar fi să mi se vadă puțin din față? Ar fi nașpa rău. A, da, nu uitați că eu până acum n-am filmat cu webcam, că vreau gen la suma de 1000 de abonați să fac face reveal pe un live.
Mintă. Mi-a zis că minte. Mi-a zis că vrea să-mi dă la 100, da, 100, după aceea la 1000, după aceea la, după aceea la 50.000, după aceea la 100.000. Am zis din greșeală, așa. Mă gândeam la 100 și am zis că 100.000 deja e prea mare, știi? Am găsit Envy, bă, frate, și eu deja am. Vrei să le iau eu? Dacă vrei, dacă ai chef, da, de ce nu? Da, ok, stai să rog asta. Bă, tot așa, am apăsat pe B și am dat un das cu melodie copyright. Hai, mersi. Lasă! Iuhu! Că se mai întâmplă, greșeala e umană. Adevărat. În sfârșit un shotgun. Și să-mi scrieți în comentarii dacă vreți să fac videoclipuri cu Master Bow sau Clash Royale. Chiar așa pe chat, dacă îți scrieți în comentarii. Bă, Roberte, bine zis dacă. Ce? Vrea careva sniperul ăla? Nu. Da-i în launcher. Din cauza... Da-i în launcher. Dar să dai și mie rachete, că nu cred că am. Stai să mă uit. Nu, da. Băi, da, stai că vii către tine. Ok. Oare nașpa. What's up, manigă? Du-te acolo, că e aici, vine după mine. Ok, fiu. Am zis cumva sus. Nu aici. Stai că mă așa. Aici. Al meu e. Da, păi uite-l acolo. Bă, what? Ce-s legendar aici? Bă, și voi vedeți? Nu-l văd, eu doar ce l-am spart. Wait, what? Eu văd chestul. Dă și mie glanțe, te rog. Acum. Uite, Grimbu, și tu le vezi? Uite, parcă dau search pe ceva, nu? Dau search pe ceva eu. Da. Mi-a părut că e chestul acolo, legendar, și credeam că nu-i deschis de nimeni, știi? Și am zis că al meu e. Vrea careva ăsta rock launcher? Nu. Gen Envil? Nu. Grimus, vrei tu? Da. Nu. Păi am deja. Ok. Că vreau să am loc în inventar pentru sniperul ăla. M-am lecat. Săracul de el, săracul de Robbie. Care vine cu mine la Lambo? Vin eu. Ia. Bă, da. Mamă, deja mi-am făcut semne, nu știu dacă vedeți. Să sperăm că se focalizează, dar mi-am făcut semn pe deget. Sper să nu rămână așa. Că... Nu rămâne așa. Da, nu rămâne așa, dar măcar să nu se vadă așa, să fie evident, să zic. Adevărat. Măcar dacă se vede, dar puțin, să nu iasă în evidență. În fine, o fac pentru voi. Mergi la poliție și zici că cineva ți-a făcut ceva. Da. Să te Deci adezi. trebuie să-mi relaxez și eu puțin degetele, că e cam nașpa așa. M-am pus și eu pe autoran puțin. Da, pe autoran, dar tu mici mouse doar. Uite acolo, Beton, hai, să tragem. Da. E greu, Rașan. Hai, Hai să merem. și bang, am trimis o rachetă. Și bang, am trimis iarăși o rachetă. Bravo și bang, hai pe ei până nu ții șotron. Adevărat. Sau ții snipe. 70? Ma. Stai, i-am dat ciorii. Se zice așa corect? La mine amândoi. Acum. Ăștia o să zică, bă, ce facem ăsta așa slab? Bă, fugi. Fugi de la foc. Crec. Bravo, hai că vine acum. Vezi că mai vine unul. Știu, sunt mort. Veniți. Bine, Mor. revive, please. Bă, uite ce țigan e. Eu l-am omorât. E bine aia. Mai, atunci mă duc și eu să iau ăla. Așa, Bă, dar cine mi-a furat lutul? Hai dați cu tirul. Eu n-am băgat nimic, am dat doar glanțe Dă de mie celălalt. medul. Așa, mersi.
Haideți cu autobuzul ăla, că am văzut eu un autobuz. Uite aici. Bine, stai să lutez și eu puțin. Bă, ce... Doamne, cât de prost pot să fiu. Ce am făcut așa să apăs cătărâlul și space? Păi mai aveam o secundă aproape. Cred că aveam Auzi, 2 secunde. ai nevoie de ceaguri? Ai nevoie de ceaguri? Am, da. Hai că mi le dau. Am văzut un bipod. Nu contează, nu contează. Hai că conduc eu. Conduc eu. Acum vin, stai vin și eu. Uite ce discotecă Dar e n-aveam înăuntru. sprint. Intră la Hai să distrugem tot. da. Să distrugem tot. Oh, perfect, eu am partea asta. Partea asta dă foarte mult damage. Da, știu. Cine are o de-aia, cum e zice, da, de repar mașini? Mitralieră? Ma, bă, ăsta care nu roata eu. spartă. Ce mă? Are roata. A fost un de la de reparare. Acolo la benzinărie, dar... Cred că e în zonă deja. Să merg? Sau hai la drop? Da, hai la drop. O să iau eu drop-ul. Da, dacă ne pică de la e al nostru. Mam. Dați-i, mor, gata. Bine, hai să vedem. Ia tu. N-a dat. Ce ăla? Ok, Bă, să luăm de asta în mod exploziv? dacă îi păziți voi ăla, că mă duc eu în Ce ăla? căutare. Tirul ăla. Autobuzul. Nu, venim după tine. Nu, luați-l cu voi, gen, unul să se ducă în spate și să-l ia aici la mine, în caz de găsesc stare. E treaba ta. Oricum nu-i greu de condus, că poți să treci prin lucruri, dar să ai grijă. Player, Adevărat. Unde? treci și mort. Avea shield. Ma. Uite, m-a văzut ca unul. Fort. Ma. A fost ușor, dar... Omul meu robine trână. Nu, dar erau boți și n-aveau shield. E adevărat. Da, e și adevărat, na. Ia, așa. Găină epică! Ce? Bă, da, Am găsit găină epică. hai să găsim de ăla. Bă, cum ar fi să nu găsesc acum în tot meciul? Stinger SMG, vrea cineva Stinger SMG? Nu vreau. Nu mai cum. Ok, atunci vin la voi. Uite, am găsit. Dă să-l reparăm. Ce? Nu mai... Am găsit ăsta. A, torță? Da. Nu te mai Perfect. mișca cu ăsta. Gata. I-am pus și roata. Acum, Bă, animat. bravo. Animat. Gata, i-am pus și roata. Ce animat, mă? Gata, i-am pus și roata. Bravo. Eu să ce parte în spate. Hai, duceți-vă la turete. Bă, zici că, bă, Grimbus, Da. Era mai zici că mișto suntem dacă ca eram tancă după The Last of Us. Ba, chiar trage cu tureta aia într-un din ăsta de Spider-Man. Să știi ce se întâmplă. Le în față. Ok. Lamă. unde? La mă. Cioară epică. Acolo. Moară. Ce, lama? Hai la lamă. Hai după aia. Mamă! Răstoarnă. Asta direct ar trebui să fie banată din ăsta, cum îi zice, Iota-lai cum o împing. Bum. Stai, nu mai împinge, că merg eu cu... Sau... Repede. Moartă. Hai, eu iau așa și atâta. Haide. Haide și din ăsta. E puțin stricat, Acum dar vin. nu contește. Stai să repar puțin. Așa. Să fie. Hai că urc eu la turetă. Opa. Așa. La tubul ăsta ce-o fi. Uite-l aici, un player. Cred. Păi de ce crezi că am venit aici oare? 75. Dai. Mort. Bravo. Omul nu avea coechipier, deci suntem safe. Da. Am văzut în față că mai sunt câțiva. Hai că urc eu tot așa la tun. Bine, Poate de epică. haide.
Eu petul ăsta. Nu mai da că ți-o irosești glanțele. Știi că am glanțe infinite, nu? Ba, nu cred că ai. Ba da. Uite, vezi? Uite acolo. Mission incoming. Ce? Păi... A dat cineva la toate. Angel. Bagi! Așa? Am dat cu Envil? Fuge. Mamă, deci cum s-a stricat asta așa repede? Ce asta? Asta. Cum zice? Tirul ăsta, nu știu cum să zic. Betă Așa, dar n-are gasolină. Gen are... Da. Uite-și dă unul aici heal. L-ați omorât? L-ați omorât pe ăla? Uite-și dă unul aici heal. Băi, eu bă, ce face asta, bă? Nu, acolo l-am dat eu. Acolo am dat eu. Lol, ce face ăsta? Hai Ce? să luăm un de ăsta Vezi că și vine. Asta să-i face dăm. bază sub pământ. Fii atent. Hai, ultima... Dă-te! Uhu! What? Unde se duce, bă? Mamă, Dai, ce... am venit în bază! Mi-am distrus baza, direct. Voi să-mi dați o notă în comentarii cum joc cu kick-up-urile scoase. Mort? Mort? Bravo, vine și dorezi. Păi acum. Omoară-l. Dai, hai că lui, dă gruse. Bine, mă! Ba, Și am bine. făcut win. Bine! Și am făcut win și cu coroana, băieți. Nu am făcut, aparent. Dar eram pe aproape. Și cam atât cu acest episod. Sper că v-a plăcut. Nu uitați să apăsați butonul de like, share, subscribe și ne revedem data viitoare. Pa, pa!